Bună tuturor, azi ne jucăm Minecraft parkour, că parkour se zice pe Minecraft. Da. E foarte ușor. Am arătat, a murit în lavă. Da, e foarte ușor. Parkourul ăsta e ușor, nu pentru mine. Îți retragi cuvintele. După eu la urmă, cum să zic, o să am niște întrebări. Eu ce fac aici? M-am băgat să mor sară. Am căzut. Eu am căzut pe lângă. O să ne ia Trăian să-l facem. Iar am căzut. Nu vă întrebați de câte ori cad eu. O să ne ia Trăian să-l facem în așa. Dar pentru mine e ușor, numai că cad mai mult. Ferească fundul. Așa. Hai că merge bine. Am căzut, aoleu, sară. Eu am căzut. Am căzut. Dacă suntem nu pe rău de tot. Da, mă scuzați ce se audă, numai că televizorul deschis. Nu știu, scăsul. Nu avem ce să facem. Dacă vă întrebați, eu și San nu suntem frați. Da. Suntem doar niște prieteni foarte buni. Suntem chiar și niște colegi de clasă. Suntem și youtuberi amândoi. Hai cum am ajuns la 3, ia te așteptă. Ok. Eu aici nu mai sunt participantul. De fapt, hai că răspund la întrebări. Ei sunt foarte ușoare. Mâncarea preferată a lui Anisa. Asta-i? Asta mai nu-l marca asta. Așa e de... Nu-l marca. Nu vă întrebați de câte ori cad. Dar n-am. Stai aici, tot. Iar am căzut. Da, sunt eu. Dar nu, că eu fac aici, nu vezi? Am pus și întrebarea asta și am câștigat. Am luat diamantii. Pe bune, eu trebuia să le iau. Ia-le tu, fiindcă Sara, mai bine te duc la trivia, că tu ești, nu mai pot cu tine. Stai să că dau un spam point. Nu, lasă așa. Ca să mai vadă și dragii noștri. Sara, vină mai. Mai te putea ceva, Sara. Trebuie pe ea. Da? Hai, dă înapoi pe Survivor. Dar eu am terminat concursul. Acum n-am pe Survivor. Dacă nu trișezi, pe bune. Dar eu am terminat, ai uitat? Uite, dai răbdare. Ok. Nu, oricum ce vitura trivia. Hai că îmi dau respawn point aici. Da. Respawn point. Am murit fără, am căzut. Asta, de ce m-a băgat aici? Bă, dar nu l-am terminat. Bă, dar am terminat parcursul. Ce s-a făcut acum? Bună. Am ajuns și eu. Am ajuns mai mult. Am crezut. Da, asta e de mult, doamnele. Nu fă, nu era. Fă, mai bine te teleportezi aici. Ok, ați văzut cum e așa? Teleportează-mă. N-am putut. Ne dăm alea câte creativă. Da. Să nu ziceți că suntem trișori sau... Și vă rog, fără. Eu l-am făcut. Haide, să am dat înapoi pe Survivor, haide. Alța.
Deci mâncarea preferată crispy, așa. Hâla sau greșită. E greșită. Sara, alo, e greșită. Nu pe aici tu. E greșit. Și ce n-am făcut? Deci, răspuns corect e pula. După, așa, Edi e futut sau Edi e prost? Următoarea. Nu, e greșită, fă. Stai că am putea să pun la fă. Din nou, stai un pic, Sara. Deci, următoarea întrebări. Edi, să cătcată sau Edi de drept? Edi de drept e corect, dar aici am uitat să stăm. În fine, hai să sărăm. Abonaților v-au plăcut, întreb. Fratele ai premiul meu. Nu. Fugăricio! Fugăricio, fă! Du-te, fă, bine, fă! Dă banii! Dă banii mei! Dă banii mei! Uite capra! Uleu! Dă banii mei! Du-te, fă! Ce s-a făcut? Nu mai poți! Cineva! Dă banii cu pumnii, fă! Dă banii cu pumnii! Gata! Dă banii mei! Nu-i corect. În fine, pa, pa! Nu se mai bine. Acesta a fost cu acest videoclip.